Dulcea ta frumusețe. Nu mai pot trăi fără tine, prea iubitul tinereții mele fericite, cum n-aș putea trăi fără apa ta, fără pâinea și fără lumina ta, fără aerul îmbălsămat al casei tale, fără odihna dulce a așternutului tău, fără florile dragi ale grădinii tale pe care împreună le-am răsădit, două câte două. Tot ce am este al tău, pentru că viața mea însă și este numai a ta. Iată acest mănunchi de lămâiță, de tămâioară, de smirnă și de mirt. Din fiecare am cules câte două și le-am legat împreună cu un fir de aur. Le voi așeza atunci pe inima mea, în așternutul meu și deasupra ușii mele, unde sunt roadele tale vechi și noi. Tu le vei privi și vei înțelege tot ce doresc să-ți spună ele numai ție, prea iubitule, atunci când am să vin, atunci când ai să vii. Căci toate numai pentru tine, prea iubitule, le-am păstrat. Nu numai cine mă hulește are vreo însemnătate, ci și cine mă laudă. Dacă mă batjocorește, desigur pe nedrept, un om de nimic, o gură stricată, o secătură fără cinste sau fără rușine, ne-ndoios că nu-mi poate face niciun rău. Acei care cunosc prețul meu, cunosc și disprețul lui. Nu mă voi neliniști deloc pentru ocările celor care n-au dreptate. Dar dacă mă laudă o astfel de gură, un astfel de om, dacă începe să vorbească despre mine peste tot cu tot felul de cuvinte late și largi, chiar și pe dreptate, aceasta îmi va face un rău și mai mare. Oricine, cunoscându-mi lăudătorul, va avea aceeași părere și despre mine ca și despre el. O, slăvit prieten al tinereții mele, pe tine te-au lăudat numai cele mai sfinte guri și te-au hulit numai cele nelegiuite. Te-au slăvit numai cele mai nobile ființe de pe pământ, te-au iubit cele mai mari suflete și te-au adorat cele mai scumpe inimi. Te-au zugrăvit cele mai măestre culori, te-au cântat cele mai înzestrate talente și te-au urmat numai cei mai curați pași. Cât de minunat trebuie să fii tu, prea iubit și adorat prieten al vieții mele, dacă numai pentru tine s-au putut vedea și petrece toate acestea, fără a înceta cu trecerea vremii, ci dimpotrivă a crește și mai mult. Dar măreția și frumusețea ta nu strălucesc numai prin faptul că te-au lăudat cele mai mari și mai frumoase suflete ale lumii, ci și prin faptul că nu te-au lăudat niciodată buzele josnice, gurile spurcate, viețile murdare, făpturile netrebnice, ușuratice și stricate. Neavând nimic comun cu tine, aceste creaturi ale păcatului au urât totdeauna lumina ta, care le dezgolea stricăciunea și le osândea vinovăția. Ce minunat ești tu, preaslăvit prieten al sfințeniei, tocmai pentru că nu te pot suferi niciunii dintre cei care trăiesc în spurgăciune și în minciună. Ci apropierea de tine îi sfințește pe toți și lauda ta îi preamărește, îndumnezeindu-i. Cât de mult te iubesc! Toate făgăduințele tale se împlinesc cu credincioșie, prea puternic Dumnezeul și însoțitorul meu. Numai că eu, cel cu care ești atât de bun și pentru care lucrezi atât de iubitor, nu pot înțelege totdeauna prin credință ceea ce se petrece prin vedere. Nu pot deprinde marele înțeles duhovnicesc al întâmplărilor trupești. Și nu pot pătrunde prin lucrurile de acum marele adevăr al celor viitoare. Însoțitor binecuvântat al visurilor mele, deschide-mi, te rog, ochii mei ca să pot vedea prin lumina care mă orbește adeseori de mă face să nu pot pătrunde nimic dincolo de ea. Îndepărtează-mi de peste privirile mele vălul cel negru
când îmi este prea întuneric de prea multă lumină, sau de prea multe lacrimi, sau de prea neașteptată minune. Obișnuiește-mă, prea iubitule, cu felul tău de a lucra. Învață-mă alfabetul tău cel tainic, în care întâmplările sunt slove, ființele numere, vremile cartea și neprevăzutul învățătorul. Fă ca înțelegerea tuturor acestora să-mi fericească dragostea inimii, care le presimte atât de dulce, mult înainte ca gândul să le fi limpezit. Fă ca toată ființa mea, conștientă deopotrivă de dragostea ta, ca și de adevărul tău, să fie atât de puternic încredințată de ceea ce n-a văzut încă, precum este încredințată de ceea ce a văzut. Să fie tot atât de sigură de profeția de azi, ca de istoria de ieri, căci profeția de azi este istoria de mâine. Pentru că tot ce ai spus tu se va împlini mâine negreșit la vremea sa. Ceea ce nu știu eu este numai timpul când și felul cum se va face aceasta. Însă pe acestea, dragostea și încrederea inimii mele în tine nu au prea multă nevoie să le știe. Bizuirea deplină pe tine îmi este de ajuns. Când am acceptat mai dinainte pentru tine orice jertfă, oricare, tu n-ai mai avut nicio nevoie să mi-o ceri. Scopul tău cu mine era să înveți dorința de a te asculta, oricât de mare ar fi fost prețul ascultării pe care mi-o cereai. Din aceasta tu ai văzut îndeajuns marea măsură a dragostei mele pentru tine. Când eu îți pot spune ție, prea iubitul meu, te iubesc nemărcinit mai presus decât orice, eu ți-am promis tot ce ai vrut tu. Când îți spun, prea iubitule, tu pentru mine nu ai un preț până la care să te măsor, eu nu-ți spun, te iubesc atât. Nu-ți spun, te iubesc cât libertatea mea, sau cât familia mea, sau cât averea, sau cât slujba, sau cât sănătatea mea. Căci pe tine eu te iubesc mai mult decât pe oricare dintre acestea, mai mult decât pe toate acestea la un loc. Dar dacă mi-ai cere sacrificiul tuturor acestora dintr-o dată, aș putea eu oare să-l dau acum, fără măcar să întreb de ce mi-l ceri? Fără să-mi curgă lacrimile, fără să-mi tremure glasul, fără să-mi sângere inima? O, această stare ți-o cer, Iisuse, dă-mi nemărginita iubire biruitoare. Frumoasa noastră cruce. Frații noștri nu trebuie să plângă niciodată din durere, ci numai din iubire. Nici în viață, nici în moarte, cei uniți de Dumnezeu prin iubire nu trebuie să se mai despartă niciodată. Săbiile și scuturile lor să lupte alături. Mâinile lor să lucreze și să se roage împreună. Capetele lor să odihnească în clipele cele mai neuitate unul pe umărul celuilalt. Pașilor să meargă alături pe orice drum și pe orice vreme. Pâinea să-și o frângă împreună. Apa să-și o bea din același vas. Durerea să-și o împartă frățește ca pe pâinea lor. Bucuria să-și o simtă la fel, iar crucile lor să aibă același acoperiș. Pentru ca și învierea lor să fie în aceeași clipită, iar veșnicia lor îmbrățișată. Nimic mai fericit decât soarele dintre sufletele înfrățite și nimic mai nefericit decât gheața lor. Nimic mai dulce decât întâlnirile celor dragi, și nimic mai amar decât despărțirea lor. Doamne, cine mi-ar putea fi mai aproape decât soțul meu? Cine mai bun decât fratele meu? Cine mai drag ca prietenul meu? Cine, dacă nu singur Tu, care îmi ești toate acestea?
lângă tine eu să nu plâng niciodată decât de fericire și tu lângă mine de asemenea. Lângă tine eu să nu tremur niciodată decât din dragoste și tu lângă mine la fel. Lângă tine să nu mi se aplece ochii mei niciodată decât de prea multă lumină și ochii tăi lângă mine tot așa. Ție să nu-mi fie greu a-ți spune niciodată decât cât te iubesc de mult. Pentru tine să nu am niciodată nimic ascuns decât bucurile pe care vreau să ți le fac pe neașteptate. O, prea iubitule drag, ce ușoară îmi este crucea pe care noi împreună o purtăm! Ce dulce îmi este jugul alături de tine și ce fericită sarcina ta asupra inimii mele! La sânul tău, odihna mea este plină de liniște și siguranță, iar munca mea este numai cântec și spor. Când tu ești lângă mine, tot pe ce pun mâinile îmi înflorește și îmi iluminează. Când simt asupra mea privirile tale, toată ființa mea îmi pare îmbăluită în raze și în cântec. Când te știu aproape de mine, duhul îmi arde, ochii îmi strălucesc, picioarele îmi aleargă, mâinile îmi zboară. Prea iubitule drag, câte aș dori să-ți spun acum, când nu pot decât să tac, adorându-ți în lacrimi dragostea și slava ta, amândouă la fel de mari. Iisuse! Din lumea care acum e un vis, ne vom trezi odată, în poarta cerului deschis și al veșnicului paradis, mai minunat ca tot ce-i scris sau spus de el vreodată. Voi, toți cei care acum purtați a Domnului povară, din toată inima cântați și în slujba lui vitej luptați, pe niciun aur nu schimbați slăvita lui ocară. Voi, cei ce semănați plângând sămânța lui iubită, să nu aveți în voi alt gând decât să vă jertfiți lucrând, căci veți purta pe veci curând cununa lui slăvită. Voi, cei ce acum cu el pășiți calvarul cu răbdare, mai semănați, mai suferiți, mai așteptați, mai osteniți, spre cel mai mare har priviți din focul cel mai mare. Să merg mustrat sau bucuros, de tine mă voi ține. Nimic n-am drag, nimic frumos, Iisuse așa ca tine. Să-mi fie deal, să-mi fie șes, zări triste, ori senine. Nimic n-am scump, nimic ales, Iisuse așa ca tine. Să-mi fie nor, să-mi fie vânt, mă bucur de orice vine. Nimic n-am bun, nimic n-am sfânt, Iisus, decât cu tine. Să-mi fie ușor, să-mi fie greu, prin cânturi sau suspine, nimic nu știu, nimic nu vreau, Iisus, decât cu tine. Să-mi fie stări, să-mi fie averi din cele mai divine, nimic nu-i dulce nicăieri, Iisuse, fără tine. Nimic n-am bun, nimic întreg, nimic să mă aline, nimic nu vreau, nimic n-aleg, Iisus, decât cu tine. Toată plinirea trebuințelor mele. Aș fi vrut să-ți spun atât de multe, dar acum când îmi ești aici, nu mai știu nimic din tot ce-am vrut. Aș fi vrut atâtea să te fac să-mi înțelegi, dar acum când ești lângă mine, nu vreau și nu doresc decât să simt cât îmi ești de drag. Mi se părea că îmi lipsesc atât de multe, dar acum simt că nu mai lipsește nimic. Ceea ce îmi lipsea cu adevărat era numai prezența ta. Acum am totul.
Niciun împărat din lume nu mai este atât de bogat și de fericit ca mine. Slavă veșnică ție, care îmi poți fi o comoară atât de scumpă, o moștenire atât de sfântă, un aur atât de veșnic. Tu, cununa mea, cingătoarea mea, brățara mea, veșmântul meu, zestrea mea nespus de frumoasă și negrăită de strălucită. Tu ești prietenul meu, fratele meu, soțul meu nedespărțit. Inima mea se leagă în totul de tine, ca o iederă de arborele ei. Toate rădăcinile iubirii mele prin care mai pot trăi își trag hrana lor numai din tine. Orice părticică a ființei mele se strânge de tine în așa fel încât nici bucată din bucata ei să nu se mai poată despărți. Astfel îmi simt întreaga mea ființă cu totul a ta. Tu mă ții în sus și tu mă hrănești din trupul tău. Tu mă încălzești la sânul tău, tu mă speli cu sângele tău și cu roua ta. Tu mă îndestulezi cu viața din tine și tu mă înalți cu tăria ta. Tot ce sunt, sunt numai datorită ție, dragostei tale și harului tău. Din tine am verdeața mea care nu se veșteșește. Tu faci frunzele mele frumoase și șoaptele mele dulci. Tu faci din furtunile mele simfonii cerești și din ploile mele picuri de har. Tu faci ca arșițele să-mi coacă nectarul din strugurii mei și să-mi dea frăgezimea rodiilor mele. Tu zici vânturilor dimineții să-mi stoarcă miresme și adierilor de seară să-mi picure smirna. Tu mi dăruiești florile primăverii și roadele toamnei. Tot ce am avut frumos și bun cândva era, fără să știu, de la tine. Tot ce voi mai putea avea proaspăt, curat și dulce va fi, acum știu, numai datorită harului tău. Toată ființa mea văzută și nevăzută îți aparține cu orice părticică a ei. Tu m-ai răscumpărat cu un preț atât de mare. Din tot sufletul meu să fac totul ca să poți vedea că nu uit nicio clipită acest adevăr și că din toate puterile mele mă străduiesc să merit prețul pe care le-ai dat pentru mine. Prea iubitule drag, toate izvoarele mele sunt în tine. Ce nemărginit de bun ești tu, Iisuse, plinătatea tuturor trebuințelor mele. Nebuneasca prăbușire. Dacă dragostea ta iartă ușor, nu înseamnă că n-o doare greu ceea ce ar trebui să ierte. Și dacă ea acoperă mult, nu înseamnă că puțin și suferă pentru ceea ce trebuie să acopere. Preiubitule nemărginit de bun al tinereții mele, tu mi-ai iertat atât de multe fără ca să-mi faci nici cea mai ușoară mustrare pentru vinovățiile mele față de dragostea ta. Dar, o, cât de mult ai suferit tu pentru aceasta! O, nebunul de mine! Ce ușuratic am fost atunci când șarpele, care amăgise cândva cu atâta ușurință pe Eva, mi-a stricat și mie inima de la curăția dragostei celei din tâi. Aceea numai față de tine. Cât de ușuratic am fost atunci când mă gândeam că aceasta este ceva fără prea mare importanță pentru tine. Ceva care, având în vedere anumite stări ale mele, mi-ar putea fi îngăduit fără ca aceasta să veștejească florile dintre noi și fără să zdrobească inima ta. Ce întunecare a aruncat ispititorul peste lumina din mine când, uitând de porunca sfințeniei pe care mi-o cerea iubirea ta, am alunecat spre vizuina șarpelui. Răul știa să-mi vorbească atât de frumos și de convingător. Iar firii mele pământești îi plăcea atât de mult să asculte aceste șoapte pline de îmlădieri
și de patima. De ce vrei să arunci ceea ce Dumnezeu ți-a rânduit spre potolirea foamei tale și spre înfrumusețarea vieții pe care El ți-a dat-o? Îmi șoptea șarpele ucigaș, lingușitor și blestemat. Ce poate fi oare atât de rău, zicea el, în acest lucru atât de adânc legat de firea ta și atât de adânc trebuincios ființei tale pe pământ? Nu le-a făcut oare Dumnezeu pe toate acestea? Zicea șarpele. Și n-a pus oare el însuși în făptura ta setea după ele și trebuința potolirii pe care ele ți-o aduc? De ce le-a mai creat Dumnezeu dacă ți-ar fi oprite? Îmi zicea șarpele. Și de ce le-a mai scos el în calea ta dacă nu ți-ar fi îngăduit să le atingi? Nu te mai lua, îmi zicea șarpele mereu, după aceste porunci învechite care te-au ținut atât de departe de ele în tinerețea ta. Tu n-ai simțit atunci nevoia lor pentru că prea ți era inima plină de teamă și ochii tăi priveau prea sus. Iar eu ascultam și ascultam șoaptele șarpelui. Acum, îmi tot zicea șarpele, vezi că totuși ești pe pământ și că orice lipsire de ele îți chinuie trupul și îți ține ființa pe jar? Nu te mai chinui, deci, cu o înfrânare care nu-și mai are rostul. Privește la ceilalți semeni ai tăi și nu fii tu mai altfel decât toți. Și el îmi tot zicea, iar eu? Eu stăteam fără niciun cuvânt și fără nicio putere, ascultând la acele șoapte blestemate, lângă pomul unde stătuse cândva strămoașa mea, singura și ea. Fructul îmbiat acum mie era atât de aproape, îmi părea atât de frumos la vedere și atât de dulce la gust. Și sufletul meu era vai atât de singur atunci, deși tu erai numai la un pas de mine. Mi s-a părut că nimeni nu vrea binele decât șarpele. Despre tine credeam că dormi. Părea că nimic nu-i mai grabnic și mai necesar pentru mine decât ceea ce îmi îmbia el. Îmi părea că voi muri dacă nu voi gusta numai decât. Și am uitat totul. Și, vai, tu erai la un pas de mine. Și, vai, credeam că tu dormi. Cel ce a cunoscut iubirea și durerea adevărată nu mai poate fi cu nimeni crud și aspru niciodată. O nemărginire a bunătății tale. În clipita când mi s-a părut că șarpele are dreptate, tot întunericul s-a prăbușit în mine și eu în el. Mi-am luat toate amintirile de la tine și mi-am întors toată privirea spre fructul întins de șarpe, băgat ispititor în ochii mei, jucat atrăgător spre foamea simțirilor mele. M-am mirat cât de aproape îmi fusese fructul dorit tot timpul vieții mele, dar eu nici nu-l văzusem până în clipa aceea. Întunericul m-a învăluit de tot, și un braț înspăimântător m-a aruncat dintr-o dată în gura vrăjită, în ochii sticlind, în moliciunea noroiului călduț din prăpastia fără fund. Niște munți s-au despicat și o grămadă de stânci grele și reci s-au prăbușit peste mine, împingându-mă și făcându-mă să-mi pierd orice cunoștință a stării mele. Și tu erai numai la un pas. Niște lanțuri aprinse am simțit cuprinzându-mi tot lăuntrul meu și încolăcindu-mi pe totdeauna acest trup de moarte, înmlaștina aceasta deznădăjduită, neagră, vâscoasă, urâtă. Nu știu cât am zăcut acolo și cât aș mai fi zăcut în întuneric, în gheață și în flăcări, bând mereu din această mocirlă scârboasă, dar fără să-mi potolesc setea niciodată. Mistuindu-mi sufletul, fără să-mi liniștesc trupul.
vânzându-mi zestrea minunată a curăției, fără a-mi putea cumpăra nimic în schimb. Până când, odată, de foarte adânc sau de foarte sus, mi s-a părut că aud dorul tău încolțind în străfundul prăbușirii mele ca un plâns cald, ca o luminiță de înviere. L-am lăsat să crească până când l-am auzit bine. I-am făcut cu durere și cu amar loc spre inima mea să se reverse în ea tot, să mi-o dezghețe, să mi-o topească, să mi-o sfâșie, să mi-o poată ridica până în genunchi, până la cutremurul căinței. Ca un râu de foc a început să izbucnească atunci, din străfundurile mele, aducerile aminte de tine. Toate mădularele mele erau amorțite și înlănțuite. Numai inima învia și încerca să se dezlege. Am vrut să merg să te caut, dar picioarele nu-mi puteau face nicio mișcare. Am vrut să-mi întind mâinile spre tine, dar nu puteam prinde cu ele nimic. Am vrut să te strig cu buzele mele, cu limba mea, cu graiul meu, dar n-am putut scoate niciun sunet. Am crezut că măcar fața mea voi putea întoarce spre tine, că îmi voi putea deschide măcar ochii, ochii mei cei atât de limpezi cândva, când te puteam vedea atât de aproape. Dar ceața de peste privirile mele îmi părea depărtare. Toate m-au descurajat și mi-au spus: stai și mori acolo, în prăpastia ta. El te-a uitat, te-a părăsit. S-a depărtat pentru totdeauna de la tine. Nu mai meriți decât disprețul, pentru că te-ai prăbușit. Ce dreptate amară aveau toate împotriva mea. Și totuși, nu se putea ca tu să mă fi uitat așa. O, ce nemărginit de bun mi-ai fost tu! Adânca usturime a căinței mele. Am privit spre soarele care altădată mă vedea de la răsăritul și până la apusul lui, umblând și lucrând împreună cu tine. Dar soarele și-a întors fața dinspre mine să nu-i văd disprețul cu care mă privește. M-am întors spre cerul înstelat care își picurase atât de dulce roa peste noi cândva, dar și el s-a învăluit în nori ca să nu mai văd nimic în ochii lui. Am nădăjduit spre luna strălucitoare care de atâtea ori își pusese nimbul luminii ei în jurul capetelor noastre, când umbrele noastre alăturate pluteau peste iarba înrourată. Dar și luna s-a făcut acum palidă, înconjurându-se ca un cearcăn de tristețe și de ceață. Am rugat iarba și florile care ne cunoșteau atât de bine, cedrii și fagii care ne ținuseră cândva adăpost și prietenie, izvoarele și potecile cu care petrecusem atâtea împărtășiri fericite cândva. Dar toate îmi suspinau acum cu amărăciune mustrarea cea mai dureroasă și mai adevărată de pe lume. Inima lui, îmi strigau toate, a fost credincioasă față de tine. El și-a ținut legământul iubirii prin suferințe înmiit mai mari decât ale tale. Dar inima ta nu i-a fost credincioasă lui. Dragostea ta s-a lăsat ademenită și s-a stricat de la curăția față de el. Nu ți-a fost teamă de șarpe, mă mustrau toate, și nu te-ai depărtat cu grabă și cu groază de el când s-a apropiat de tine. L-ai crezut, mă învinuiau toate, și te-ai lăsat cu plăcere în înfășurarea otrăvită a încolăcirilor moi ale păcatului, care te cuprindea atât de ucigaș. Acum ce mai aștepți? Crezi oare că el se va mai gândi la tine? Nu vezi că a trecut de atâtea ori prin fața casei tale, pe lângă ușa ta, și nici nu s-a oprit?
că nici n-am mai întrebat măcar dacă mai trăiești și ce mai faci? Vai, cât mă mustrau aceste meritate și adevărate mustrări! Ele îmi zdrobeau toate mădularele mele și îmi picurau venin de moarte în toată hrana mea. Toate gândurile și amintirile mele îmi spuneau și ele aceleași lucruri care mă străpungeau ca niște săgeți de foc. Simțeam că munții care mă apăsau mă înăbușe de tot și flăcările care mă ardeau dinăuntru și din afara mea, simțeam că în curând mă vor mistui. Numai inima nu putea să nu-mi nădăjduiască, numai ea nu-mi putea muri și tăcea, numai ea nu se putea stinge și nu putea îngheța. Deodată s-a zvârcolit strigând, vreau să-l văd odată, măcar odată, apoi să mor. Măcar de departe, îmi zicea inima mea, măcar să mă lovească și el, măcar să mă calce în picioare, măcar să nu-mi spună nimic, numai să-l mai pot vedea odată. Să-i mai pot privi o clipă doar fața lui. Să mă uit în ochii săi pe care îi cunosc atât de bine. Să văd ce gândește el despre mine. Și îmi va fi de ajuns spre a înțelege dacă mai pot nădăjdui. O mila ta nemeritată! Iar tu ai auzit strigătul inimii mele și ți s-a făcut milă de starea mea. Pe neașteptate ți-ai făcut drum spre nenorocita mea locuință. Toată ulița mea s-a luminat dintr-o dată la venirea ta și o lumină orbitoare s-a făcut împrejurul casei mele întunecate. Când ai intrat la mine, am simțit că m-a cercetat Dumnezeu. Mi s-a părut că fața lui o văd și că glasul lui răsună în casa mea pentru prima dată. Dar revederea a fost atât de scurtă și plecarea atât de grăbită, încât aproape că mă îndoiam de toate simțirile mele cu care te regăsisem. Minunea era atât de mare, încât trebuia să mai treacă nu știu câtă vreme ca să o pot crede. Un alt întuneric se făcuse în inima mea, dar un întuneric de fericire și de lumină, în care trebuia să mai treacă nu știu cât timp până când să-mi pot limpezi deslușit bucuriile. În urma ta a rămas o dâră luminoasă, ca o cărare pe care nădejdea dragostei mele începea să o largească, până când acum este iarăși, iată, atât de strălucită cum nici n-am putut crede sau gândi să mai fie vreodată. Ea duce spre acel tabor fericit de lângă care m-am prăbușit cândva și pe care din nou încep să nădăjduiesc că îl voi putea ajunge cu tine. Atunci când fusesem prima dată aproape de acest munte slăvit, nu știam starea fericirii mele. Mă pomenisem acolo fără să lupt. Ajunsesem acolo fără să fi sângerat greu. Fusesem dus, nu urcasem singur. Și de aceea nu știusem să păstrez fericirea pe care o moștenisem prin harul jertfei tale. Eu nu câștigasem nimic din ea și cu prețul unor jertfe ale mele. Cum nu și-au știut o prețui primii oameni în paradis înainte de întâlnirea cu șarpele? Acum urc încet și greu, trăgând dureros după mine crucea amară și dulce a unei experiențe ce mi-a deschis ochii și m-a făcut să cunosc cât de greu se plătește tot ce se primește ușor. Pe această cruce este un eu al meu răstignit care încă se zbate, iar sub ea celălalt eu, tot mai puternic și mai hotărât să-și ducă fratele până sus. Acolo, pe taborul și pe Golgota mea, firea mea cea veche, răstignită, va slăbi pe măsură ce va fi suită mai sus. Până când, la punctul sosirii, își va ajunge punctul morții ei totale.
iar firea cea nouă va ajunge atunci la totala ei biruință. Pe acest drum sui acum, prietenul drag și regăsit al tinereții mele, plătitorul căderilor mele, salvatorul speranțelor mele, ajută-mă, căci drumul este încă lung. Firea mea veche încă se mai zbate în mine și rușinea mea încă mai este amară. O, pașii tăi apropiindu-se! Prea iubitule, până ți-am putut păstra întregi cuvintele tale în inima mea și m-am gândit neîncetat la ele, prezența ta luminoasă și dulce îmi însorea toată ființa mea și îmi fericea toate cărările vieții mele. Atunci treceam printre mulțimile de fețe și nu vedeam niciuna, căci toate privirile mele erau ațintite numai la fața ta. Auzeam mii de glasuri, dar nu ascultam la niciunul, pentru că tot auzul meu era stăpânit numai de încântarea cuvintelor tale. Mă înconjurau tot felul de lucruri, îmi făceau semne tot felul de frumuseți, mă căutau mulțimi de ispite, dar nu mă puteam opri nicăieri, pentru că toată inima mea era răpită numai de tine. Tu mi erai de ajuns. Nici nu știam că mai există ceva în afară de tine. Nici nu doream, nici nu căutam altceva decât iubirea și prezența ta. Dragostei mele îi erau nespus mai mult ca orice tăcerea ta, privirea ta, pașii tăi. O, pașii tăi, cât de fericit era auzul meu simțindu-i și cum îmi tresărea inima mea când puteam înțelege binecunoscutul sunet al pașilor tăi apropiindu-se. Știam că apropierea lor îmi aduce apropierea ta. Ascultam mereu cum ascultă o mamă tânără să audă pașii dulci ai copilașului ei drag apropiindu-se de ușa ei. Ascultam tremurând cum ascultă un soț iubitor să audă pașii ușori și iubiți ai dragii sale soții apropiindu-se de adăpostul lor fericit. Ascultam cum ascultă un copil nerăbdător să audă pașii scumpi ai măicuței sale apropiindu-se de pătucul lui cu dragostea cea mai fericită și mai nerăbdătoare din lume. Așa ascultam eu, Iisuse preiubit, neasemuit prieten al singurătății mele, așa doream, așa cunoșteam, așa bănuiam eu pașii tăi, apropierea ta. O, cu ce fericit tremur și cu tremur trăiește întreaga mea ființă acele câteva clipe de când încep să-ți presimt, apoi să-ți înțeleg, apoi să-ți aud pașii tăi apropiindu-se de grădina mea, de stratul crinilor mei, de cămăruța iubirii mele. Și până când, în sfârșit, te oprești lângă mine. Până ce îți simt căldura bătăilor inimii, răsufletul gurii, raiul așezării tale alături. Nu cunosc și cred că nu este pe lume o mai mare fericire decât aceea pe care o simte sufletul meu în această clipă când, cu toată dăruirea pe care ți-o poate oferi, se poate arunca la picioarele tale. Se poate arunca în dragostea ta ca într-o apă luminoasă cu cea mai sfântă și totală uitare de sine, ca într-o desăvârșită pierdere în răpirea nu știu cărui cer. Atunci e ca și cum eu aș fi ieșit în totul din ființa mea și în locul meu a intrat în mine cerul tot. Atunci nimic nu mai sunt cum am fost înainte sau cum voi fi după aceea. Atunci ceva divin mă luminează pe dinăuntru și pe din afară cu alt fel de lumină decât toate luminile la un loc. Atunci nu doresc nimic pe lume mai mult decât să nu mă mai trezesc, să nu mai devin eu, Iisuse. De ce altul poate?
pe cea mai înaltă față a locuinței mele iubite, pe cea mai dreaptă parte a peretelui la care privesc mereu, pe fiecare parte frumoasă a lucrurilor cu care umblu ziua, eu vreau să-mi fie scris cuvântul înștiințării tale, pe care nu trebuie să-l pot uita nici o clipă, cât încă trebuie să mai stau aici și să mai umblu astfel. Altul poate, tu să nu poți, mi-ai poruncit tu. Căci multe din care le pot alții, prea iubitule, eu nu trebuie să le mai pot. Altul poate să mai umble cu inima lui după lucrurile de pe pământ, eu, suflete al meu, nu. Altul poate să se mai folosească uneori de câte o minciună, de câte un cuvânt aspru, de câte o vorbă necuvincioasă, de câte o glumă proastă, eu, suflete al meu, nu. Altul poate să mai meargă uneori și în locuri unde nu are ce căuta un credincios și poate să privească și la lucrurile pe care nu le mai pot vedea ochii curăției. Poate lega prietenii pe care le osândește cugetul sfânt și poate împrumuta chipul veacului în felul de a vorbi și a se purta spre a place lumii. Eu însă nu. Eu nu trebuie să mai pot sta, asculta, privi și umbla nici măcar o singură clipă, nici măcar cu o părticică a inimii mele după acestea. Pentru mine, suflete al meu, toate acestea au murit odată cu Domnul și preiubitul meu pe crucea ispășirii mele. A ispășirii cutremurătoare pe care, tocmai din pricina acestora, a trebuit să o plătească El. Eu, suflete al meu, trebuia să fi murit desăvârșit față de toate acestea din clipa când m-am prăbușit la picioarele acestei cruci unice, strigând cu pocăință după iertare. Oricine se poată, dar eu niciodată să nu mai pot. Altul poate, eu nu. Să mă gândesc neîncetat cât bine altul poate, iar eu nu. Altul poate vorbi totdeauna blând și poate umbla totdeauna cinstit. Altul poate împlini toată voia lui Dumnezeu și poate ierta orice nedreptate. Altul poate răbda fără să cârtească și poate face binele fără să se laude. Altul poate tăcea când este lovit pe nedrept și poate merge cât de departe pentru Domnul. Altul poate lucra cât de mult și frumos, iar eu nu pot decât acest nimic nevrednic. De ce altul să poată, iar eu să nu pot? Trebuie să pot și eu, trebuie să ajung să pot. Trebuie să mă rog mai fierbinte și mai mult, să mă străduiesc mai atent, să lupt mai hotărât, să lucrez mai cu râvnă, până voi putea ceea ce poate acela care iubește cu adevărat pe Dumnezeul său. Pentru că eu știu așa de bine că acela care îi ajută lui îmi va ajuta și mie. Harul care îl face pe el să poată mă va face și pe mine. Prieten nedeslipit al tinereții mele, mărește-mi voința și fă-mi-o nebiruită. Eu sunt dator mai mult ca toți. Amin. Eu nu vreau să nu mor în lupte și nici să gem oriunde aș sta, ci vreau cu cât mai multe roade să ajung la biruința ta. Ajută-mă să-ți dau iubirea care o vreau, să vin în fața ta cum tu, Iisus, mai vrea. Eu nu vreau să nu dau tot prețul cu care simt că-ți sunt dator, ci vreau senin să-mi fie totul în clipa în care am să mor. Eu nu vreau să n-ajung în flăcări cât încă am un rău ascuns, ci vreau la orice judecată să dau un sfânt și drept răspuns. Eu nu vreau să resping mustrarea nici unor ochi, nici unui glas, ci vreau să pot umbla în lumină cu orice gând, cu orice pas. Eu nu vreau să n-ascult cuvântul chiar când mi-l spune cel mai mic, ci vreau din marea carte albă
să nu mă învinuie nimic. În zadar se mai grăbește cel ce pleacă prea târziu. Alergarea lui sfârșește cu un strigăt în pustiu. Pentru mântuirea ta nu mai sta, nu mai sta. Pentru cerul tău frumos, vino acum la Hristos. În zadar se mai frământă cel ce n-a vrut când putea. Dulcea mântuire sfântă și-are vremea ei și ea. În zadar se mai căiește cel ce-a ars ce n-are preț, râsul clipei îl plătește plânsul veșnicei vieți. În zadar va plânge odată vremea harului de acum, cel chemat cu atâtea lacrimi, fără să-i pese nici de cum. Câtă vreme încă este cale și prilej și har, nu uita de toate astea, căci curând va fi în zadar. Izvorul curăției mele. Știu că rugăciunea poate fi o puternică armă de luptă împotriva vrăjmașului din afară. Dar tu mi-ai spus că împotriva dușmanului lăuntric am nevoie neapărat și de post. Împotriva prăbușirilor mele sufletești, suflete al meu, trebuie să lupți tu. Dar împotriva acestor prăbușiri care mi-amenință și trupul meu, trebuie neapărat să lupte și trupul. Trupule al meu, trebuie neapărat ca tu să mi te primenești în toate părticelele tale, spre a putea deveni locuință vrednică pentru un suflet primenit. Vinul cel nou trebuie neapărat pus în burdufuri noi. Nu se poate altfel. Conținutul nou trebuie să aibă un vas nou. Nu pot pretinde că sufletul meu este înnoit, sfințit, curățit, câtă vreme trupul meu are încă același fel de umblare lumească, de vorbire și purtare cum avea înainte, când purtam în el un suflet lumesc. Dacă ceva îmi este într-adevăr curat în fața ta, Dumnezeul meu, acest ceva trebuie să-mi apară tot astfel de curat și în fața oamenilor. Tu, Dumnezeul meu, desigur, înveți și trupul meu prin umblările mele sufletești. Dar oamenii nu pot vedea curăția sufletului meu decât în curăția umblărilor mele trupești. Tu ești izvorul curăției întregii mele ființe, atât a trupului cât și a sufletului meu. Când tu ești lângă mine, nu pot să mai opresc sufletul de la nicio bucurie pe care mi-o dă prezența ta. Atunci mă ospătez fără nicio reținere din toată avuția bucuriilor tale. Atunci beau și mă îmbăt de dragoste. Atunci mă scald în lumină și mă desfăt în lacrimi și în cântări. Atunci mă leagăn între crengi înflorite și mă prostern între miresmele cele mai cerești, uitând de tot ce mă înconjoară și fiind în întregime numai al dragostei tale. Și numai atunci sunt cu adevărat și total fericit. Atunci caut să mă folosesc cât mai din plin de toate binecuvântările de care viața mea a fost lipsită atât de mult timp și după care am setat atât de mulți ani, când tu mi-erai atât de îndepărtat. Acum, când tu, mirele tinereții mele, ești lângă mine și când masa noastră este plină de atâtea bucate grase și miezoase ale dragostei cerești, cum aș mai putea oare să mă mai rețin? Cum mi-aș putea opri câte ceva din feluritele tale desfătări? Cum să nu mă îndestulesc pe deplin din tot ce am la îndemâna mea atunci, atât de îmbelșugat și de îmbietor? Cum să postesc în vremea aceea? N-am suferit eu oare atât de mult când tu, mirele meu, erai departe? N-am cunoscut eu oare de ajuns chinurile cumplite ale foametei îndelungi atâția ani de nopți și zile când, zvârcolindu-mă pe scândurile mele goale, strigam de foame, Dumnezeule, nu mai pot.
și când îmi umpleam de lacrimi castronul meu ruginit și gol. N-am ars eu oare de sete în atâtea depărtări și pustietăți când, cu tot sufletul uscat, stăteam leșinat în nisipul arzător, cu ochii topiți în depărtările unde parcă vedeam toate izvoarele și păraiele limpezi ale inimii mele, dar de care mă despărțeau prăpăstii de netrecut și fiare de neînduplecat? N-am trăit eu oare o veșnicie întreagă în flăcările și ghețurile singurătății, când nu numai zvârcolirea trupului aprins, ci și visele sufletului uscat mă chinuiau la fel? Să mă mai gândesc oare și acum la toate acestea? Acum când tu ești lângă mine? Nu mai vreau. Scapă-mă, hrănește-mă, cuprinde-mă, inundă-mă, lumina. Acel ce ascultă de cuvântul dumnezeiesc în timpul greu, să știe că oricând se roagă va fi ascultat de Dumnezeu.